Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un cuțit de purtat la gât, full tank. Este made in China, făcut de un producător local din China. Cutia este dintr-un carton solid, neinscripționată. Cuțitul are teacă din Kydex, lanț pentru a agăța la gât. Stă bine în teacă. Este un cuțit full tank. Din oțel D2. Este neinscripționat. Model Stonewash. Mânerul în capăt are inel și un pin pentru loviri. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, subscribe. Este destul de gros, are o grosime de 5 mm, lungime totală 17,5 cm, lungime tăiș 7,5 cm, lățime 2,8 cm, material D2, duritate 60 HRC, are 70 de grame simplu sau 90-95 de grame cu tot cu teacă. Vine destul de bine ascuțit.